un creștin cu greutate, un slujitor cu greutate, un tată, o mamă care sunt responsabili și fac cinste lui Dumnezeu, au nevoie să treacă prin niște procese, au nevoie să treacă prin niște stadii ale vieții lor, ca să ce? Ca să poată să devină cine trebuie să devină și apoi să lase mai departe generației de după ei ce? O moștenire spirituală, un impact creștin, ceva care să facă generația viitoare ce să zică? Îmi aduc aminte de fratele, îmi aduc aminte de sora, îmi aduc aminte de mama, îmi aduc aminte de tata, cum se ruga, cum slujea, cum muncea, cum predica, cum mergea și acapara oamenii și atrăgea spre Dumnezeu. Orice creștin cu greutate, dragii mei, e un creștin care are memorie binecuvântată când nu-i mai pe pământul acesta, să știți. Noi pentru asta trebuie să trăim. Nu numai pentru prezentul nostru acum să ne fie nouă bine. Nu numai să ne simțim noi bine. Mai bine să nu ne simțim noi cel mai bine astăzi și să facem un impact în jurul nostru și a ceea ce urmează, pentru că o să ne simțim o veșnicie bine cu Dumnezeul slavei. Amin? Uneori, dragii mei, trebuie să facem lucruri care ne dor. Uneori trebuie să facem lucruri care ni se par grele și împovărătoare și care cer sacrificiu ca să putem secera la un moment dat ceea ce iubim, să știți. Domnul Iisus Hristos o trebuie să treacă la un moment dat printr-un sezon, printr-o etapă a vieții Lui de suferință, de durere, ca să poată secera o eternitate de bucurie, de pace pentru El și pentru noi. Înțelegeți ce vă spun? Nu tot timpul e roz, nu tot timpul e pace și liniște și bucurie și așa mai departe. Nu-i tot timpul. Da, uneori parcă suntem copleșiți de lucrurile astea, de prezența lui Dumnezeu, de pace, așa suntem euforici, wow, suntem ca într-o bulă. Dar să știi că atunci când vine vântul, când vine marea, când vine atacul împotriva familiei, împotriva credinței, împotriva trupului tău, știi ce se întâmplă cu bula aia ta? Știi ce se întâmplă cu ea? Cu bula aia în care stai? De protecție prea mare, poate, din partea părinților, pastorilor și așa mai departe. Știi ce se întâmplă? Se transformă în depresie. Bula aia ta se transformă în depresie. Pentru că tu te gândești numai cum să-ți fie ție bine, numai cum să ai tu pace, numai cum să ai tu bucurie. Să știi că poți să ai pace și bucurie și când suferi. Poți să ai pace și bucurie când ești respins. Poți să ai pace și bucurie când soțul sau soția își bat joc de tine. Poți să ai pace și bucurie și în momentele alea. Dar trebuiește să te educi. Trebuiește să te educi și să înțelegi că dacă îi să seceri, să culegi o vreme în viața ta și o vreme în eternitatea ta de pace și de bucurie, uneori pe pământul acesta, trebuiește să faci ceea ce nu vrei. Trebuiește să faci ceea ce nu-ți place. Și când spun că să faci ce nu-ți place, știți la ce mă refer? Să omori ce te omoară pe tine acum în emoțiile tale. Să omori gândurile alea care te omoară, să omori stările alea care te scot de vlagă. Îs creștini azi în biserică, tineri, bătrâni, n-au viață în ei, n-au bucurie în ei, n-au entuziasm în ei. Ceva îi omoară, dragii mei. Pe unii păcat ascuns, pe alții frică. Unii trăiesc în frică generații întregi. Ei spun că sunt creștini, nu sunt creștini. Îs robii fricii, îs robii confuziei, îs robii întunericului, îs robii temerii că, wow, dacă spun că sunt creștin în afară, dacă pășesc prin credință în afară, dacă mă ridic din frica asta, ce or să zică ei? Și sunt robii în starea asta. Alți tineri sau oameni de la vârsta medie, să zic așa, îi vezi, te uiți la ei că n-au nicio poftă de viață în ei. Și Dumnezeul nostru, dragii mei, ne-a chemat ca în orice circumstanță să putem să stăm sobri, să putem să avem această pace în noi și încredere în noi, indiferent de ce se întâmplă. Amin? Numai eu te întreb, când vezi că ți-e rău, când vezi că ți-e greu, când vezi că ești apăsat și împresurat, ce faci atunci? Lași lucrurile așa? Sau faci ceva să omori lucrul ăla chiar dacă nu-i place firii tale? Atunci când nu-i place firii tale, pentru că tu te apropii de lucrurile lui Dumnezeu, atunci poate ți mai greu, dar greul ăla
care îl semeni în modul ăsta, se va transforma la un moment dat în pace și în bucurie, mă înțelegi? De-aia oamenii nu înțeleg astăzi, dar de ce nu pot să merg tot timpul, liniar, în sus? Ba, mergi liniar, mergi în sus, numai că totdeauna crești nivelul și la fiecare nivel de la care crești, îs alte vânturi, îs alte gânduri, îs alți demoni, îs alte probleme și trebuie să înțelegi că nu ești într-o singură luptă. Mă lupt astăzi, biruiesc astăzi și mâine dorm. Nu, în fiecare zi ești dator să te ridici deasupra capului vrășmașilor tăi. Amin?